Pregătit? Da. Da? Ok, mă bucur tare, tare mult. Bun găsit, dragi vâlceni, dragi tineri vâlceni, pentru că de la primul episod ne-am propus să fim cumva focalizați către tineri adolescenți și nu numai. De regulă se spune că podcasturile sunt ascultate de oameni adulți și că invitații de regulă au foarte multă experiență în ceea ce fac ei. Ei, noi spargem cumva tiparul și spunem că este un podcast pentru cei tineri și că invitații noștri, invitați ai Centrului Europe Direct Vâlcea, sunt tineri și nu totdeauna cu foarte, foarte mare experiență profesională sau de viață. Iar întâlnirea de astăzi este una absolut atipică, pentru că nu am făcut un eveniment cu invitatul nostru, și doi, pentru că nu știam că vine în Biblioteca Județeană Vâlcea invitatul nostru. Înainte de a-i spune cine este, de a vă prezenta cine e invitatul meu, vreau să spun pentru urmăritorii noștri că invitatul de astăzi, și să te pun și pe tine în context, invitatul de astăzi este unul foarte tânăr, așa cum spuneam, ați putea considera lipsa lui de experiență profesională, bară de viață, că e foarte tânăr, o să vedeți imediat, cumva lipsit de valoare. Eu vă spun ca adult că am de-a face cu voluntari, cu tineri, cu mare valoare, de mare valoare. Tânărul de astăzi este Matei Canavea, un fost voluntar al Centrului Europe Direct Vâlcea. Ziceam că e foarte tânăr pentru că nu este decât în liceu. Încă nu a terminat liceul. Partea interesantă este că el nu mai lucrează, nu mai este în România, el învață în Marea Britanie, este elev, bursier, bursă full, adică toate cheltuielile acoperite, la un liceu privat din Marea Britanie. Înainte de a-i spune și să-l rugăm să ne spună mai multe despre el și cum este la liceul privat și cum a ajuns acolo, aș vrea să vă povestesc puțin despre Matei și despre contextul. Podcasturile noastre au un titlu, se numesc Europa e la Vâlcea. De ce? Pentru că Biblioteca Județeană Vâlcea are în implementare proiectul Centrul Europe Direct Vâlcea, proiect finanțat de Comisia Europeană și Consiliul Județean Vâlcea. Așa că prin eforturile acestui proiect și prin finanțarea acordată, noi la bibliotecă am, cum vezi, realizat un studio de podcast și încercăm să aducem teme diferite, e adevărat pe Europe Direct, teme cu caracter preponderent european, cu invitații ai centrului nostru. Deci te-am introdus în context. Și acum, Matei, îți mulțumesc din suflet că ne-ai vizitat, îți mulțumesc pentru ocazia de a face un podcast cu tine, pentru că spuneam că ești un om de valoare. Hai să demonstrăm că am dreptate. Cine este Matei Canavea în acest moment? În primul rând vreau să încep prin a-ți mulțumi pentru invitație, Dana. Este chiar o onoare și, cum spuneai și tu, nu cred că foarte multe persoane de vârsta mea au ocazia să înregistreze un podcast, așa că îți mulțumesc, atât ție cât și Centrul Europe Direct și Bibliotecii Județene. Cine e Matei în momentul de față? E un elev care încearcă să adune cât mai multe informații din cât mai multe părți și, nu știu, să facă lumea un loc mai bun. Cred că sună destul de broad, să zic așa, ideea asta de a face lumea un loc mai bun, dar am încercat prin toate experiențele mele de liceu să învăț de la cât mai multe persoane, fie că vorbim de un cadru formal, cum ar fi școala, sau un cadru puțin mai informal, să zicem. Te ajut cu niște întrebări. Da. Când a fost declicul tău, când ai început să te dezvolți? Pentru că tu ești o persoană care continuu te dezvolți personal.
te-am cunoscut în calitatea ta de voluntar Europe Direct, dar te-am cunoscut ceva mai devreme, fără a fi voluntar, și am spus, deja e o pilă albă. Când a început, care a fost momentul pentru tine în care ai decis că viața ta vrei să arate altfel decât a unui elev cu minte, normal, care se duce doar la școală? Cred că a fost cam în vara dintre clasa 8 și clasa 9, când deja terminasem examenul de admitere și am zis, ok, nu pot doar să merg la liceu, se simte puțin, nu se simțea complet, simțeam că primesc doar o parte din tot ce avem, tot ce are Vâlcea de oferit, tot ce are Europa de oferit, să zic așa. Și am decis să fiu voluntar la centrul Youth Hub, care abia începuse. Cred că a fost primul eveniment la care am fost amândoi și atunci am decis să fiu. Începusem pe o pasiune pe care o aveam de foarte mult timp, împărtășită de tatăl meu, anume fotografia. Și am început să fiu fotograf la Youth Hub, apoi la Vâlcea Forest Run și am tot cunoscut persoane care ziceau, hai vino în partea aia, hai vino în partea aia. Și am ajuns cu un amic la acea vreme, am ajuns la Centrul Europe Direct, unde te-am cunoscut pe tine și cred că de acolo a fost o creștere de-aia exponențială în partea de experiențe pe liceu. Cred că avem așa intuiția de a simți tânărul care potențial, că își dorește foarte tare să spargă cumva tiparele și să iasă cumva din... Da, mi-aduc aminte de momentul acela și chiar m-am bucurat foarte mult când ai venit la noi. Să povestești tu, să povestesc eu? Hai să povestești tu, că e mai interesant. Despre cum am venit? Nu. Ai venit la Europe Direct, ai făcut parte din echipa de teatru Forum, ai fost liderul grupului nostru, ai făcut lucruri în clasele a 9-a și a 10-a, dar în clasa a 10-a, alături de câțiva voluntari și din Europe Direct, ați făcut un lucru absolut fantastic. Mă refer la proiectul Apollo. Vorbim de Project Apollo. Da. Am înțeles. Project Apollo este chiar un proiect de suflet, pentru că față de marea majoritate a proiectelor la care m-am alăturat, Project Apollo a fost un proiect pe care l-am gândit alături de o prietenă și un voluntar Europe Direct, Cătălina, care e foarte pasionată de artă și de obicei lucrează cu o tabletă digitală și îmi zicea, păi avem și noi, vrem să facem un proiect și se întâmplase, de fapt, deja plecasem din România la acel moment și am zis, ok, am niște cunoștințe noi, am niște lucruri pe care eu nu le-am mai văzut în România și acum, nu știu, m-am gândit, ok, dacă eu nu le-am văzut, este o posibilitate foarte mare ca restul să nu le fi cunoscut, așa că ne gândeam, hai să aducem acele idei, hai să le aducem în Vâlcea. Și Project Apollo, prima ediție pe care am făcut-o, a fost pe artă digitală pentru tinerii vâlceni, în care, cu ajutorul Fundației Comunitare și a proiectului Științescu, am reușit să achiziționăm niște tablete grafice și să învățăm pe tinerii vâlceni, să le dăm posibilitatea să-și exprime această pasiune pentru artă, pe care puțin o pot manifesta, pentru că nu există resurse. Tabletele grafice sunt un lucru care costă de uneori foarte mulți bani și chiar dacă ai o tabletă grafică, foarte rar ai parte de un trainer care să te ajute și am avut parte de o colecție de traineri extraordinari. Am avut graficieni care au lucrat în țări străine, am avut specialiști pe efecte speciale care au lucrat cu studiouri precum Marvel și mulți alții. Am avut arhitecți, au fost foarte multe persoane care au ajutat la realizarea primei ediții. Deci a fost un proiect extraordinar. Folosești des și folosesc și eu cuvântul proiect, dar probabil că puțin știu că în spatele acestui concept se află o întreagă teorie de management al proiectului și ce înseamnă scrierea lui și toate cele. Ei, tinerii de care vă vorbește Matei, ei împreună au făcut lucrurile astfel încât să-l scrie singuri. Ei au avut o parte de mentorat de la Fundația Comunitară și de la Dana. Trebuie menționat că și de la tine. Un piculeț, destul de puțin, nu foarte mult, dar ei au avut parte de mentorare, dar au scris singur proiectul. Vă dați seama ce înseamnă să înțelegi să scrii un proiect din timpul liceului. Lucrurile astea se întâmplau la Europe Direct acum foarte mulți ani de zile, prin 2000
2008-2009, când iarăși o echipă foarte bună scrisese un proiect pe tineret în acțiune. Era programul pe atunci. De atunci și până la voi, nimeni n-a mai îndrăznit cumva să scrie un proiect al lor și să se și implementeze. Deci pentru asta este unul din punctele de care vă spuneam, de plus valoare pe care îl aduce tânărul licean, de fapt Matei. Haideți să vorbesc despre cel de-al doilea, plus valoarea, că tu te-ai dus și ai candidat, de fapt, nu te-ai dus, că ai candidat în online în primă fază, pentru bursa din liceul privat și acum este mingea în terenul tău. Povestește-ne cum ai ajuns în Marea Britanie să faci clasele a 11-a și a 12-a, da? Da, să termin ce acolo. Iarăși, a fost mie îmi place foarte des să spun că ține foarte mult și de oamenii care caută oportunități, dar s-a întâmplat ca de această dată oportunitatea să vină oarecum la mine, pentru că pur și simplu am primit un mesaj pe WhatsApp, pe un grup cu voluntarii de la Asociația Vâlceana Elevilor și erau înscrieri. Și recunosc că nu eram sigur pe mine. Ziceam, nu cred că sunt pregătit, nu cred că sunt gata să fac acel salt. Și totuși am zis, dacă nu acum, atunci când? Acum este momentul să experimentez. Și am luat parte la procesul de înscriere, să zic așa, pentru acea bursă. Și a constat în oferirea de note, scrierea de câteva eseuri și un interviu la final. Un interviu cu persoane din Marea Britanie și spre surprinderea mea, dar din ce am vorbit cu restul prietenilor și a familiei, spre surprinderea nimănui în afară de mine, am obținut bursa și nu știam ce mă așteaptă. Le spun sincer, nu cred că am realizat și nici acum nu știu dacă realizez ce experiență a fost, pentru că a plecat de la 16 ani, fără familie, într-un mediu total necunoscut, într-un mediu în care educația e total diferită, părerea mea. E ceva wow. E ceva wow pe care nu știu dacă o să mai am sentimentul ăla vreodată și era întotdeauna n-am avut întotdeauna, dar a fost frica asta că dacă ăsta e momentul wow, dar adică ceva care nu se va mai repeta și n-am încă un răspuns pentru chestia asta, dar ce am cunoscut în Regatul Unit la școală a fost nemaipomenit. Am cunoscut o serie de oameni pe care nu cred că aș fi văzut în alte circumstanțe și a fost oportunitatea vieții, spun sincer. Te referi la proprii profesori, nu? Profesori, colegi, am avut iarăși noroc pe partea de o școală extraordinară care merge pe o gândire foarte liberală, să zic așa, în care profesorii merg cu prenume, toată lumea e cam egală, pentru că vine din gândirea Quakerilor, care sunt un grup religios care consideră că Dumnezeu e în fiecare dintre noi. Așa că nimeni nu este mai presus decât celălalt, ceea ce mie personal mi se pare foarte interesant, pentru că e cea mai simplă metodă de a te gândi la egalitate. Un profesor e doar o persoană care știe puțin mai multe lucruri despre tine. Când spun puțin, mă refer la mult mai mult. Dar să poți să te adresezi profesorului cu prenumele și creează o relație foarte diferită față de ce am văzut în România. Și m-a ajutat foarte mult, mi-a ajutat procesul de învățare foarte mult și mi-a dat curajul să fiu mai îndrăzneț pe partea de explorarea cunoștințelor. Nu că ți-ar fi lipsit îndrăzneala sau erai lider. Erai lider și o să vorbim puțin, că ai adus puțin aminte de Asociația Vâlceana Elevilor. Deci erai un lider, nu ți lipsea curajul și totuși zici că te-a făcut și mai încrezător în forțele proprii? M-a făcut să explorez o parte pe care nu cred că explorasem până atunci. În 90, deja în clasele 90, începusem să fiu într-o zonă de confort, zic eu. Știam cum e partea de voluntariat, știam partea de scriere de proiecte, știam partea de coordonare. Erau lucruri pe care, acum fiecare persoană care a lucrat cu mine poate spune altfel. Poate nu mă descurcam pe cât de bine cred, dar mă simțeam într-o zonă de confort. Să plec și să învăț despre tehnologii pe care nu le mai cunoscusem niciodată. Având o mare pasiune pentru informatică, am scris o lucrare de research pe partea de blockchain în anul trecut, care a fost o provocare pentru mine să fac research academic în
clasa 11-a, cam așa, ceea ce de obicei se face pe la facultate. Te întrerup și spun că atât de mult îmi doresc această temă să o aducem în discuție odată la un eveniment Europe Direct. Oricând. Deci poate în vară ne explici puțin că este foarte interesantă tehnologia asta. Sau tehnologiile, așa se zic, tehnologiile blockchain. Da, sunt mai multe procese pentru autentificare, dar oricum asta într-adevăr o să vorbim într-un eveniment. Da. Revenim la Anglia, cum ai ajuns și cum este sistemul. Regreți vreun moment că ai făcut... Primesc întrebarea asta foarte des și mi-o pun și eu destul de... îmi pun întrebarea aceasta. Dar de obicei sar direct la concluzia că nu. A fost provocarea vieții, spun sincer. Din nou, nu cred că ceva mă va provoca la fel de mult pe cât m-a provocat o astfel de plecare din toate punctele de vedere, personal, educațional, dar nu regret, pentru că oricare ar fi rezultatul final, și cred că trebuie să-mi spun asta cu voce tare ca să o cred pe bune, pentru că uneori este un moment în care, știi cum e, te simți la pământ și te întrebi, oare a meritat? Și momentele sunt dese momentele acelea, dar acel plus valoare pe care l-am obținut, toată experiența în sine, nu cred că poate fi măsurată nici măcar în taxa pe care ar fi trebuit să o plătesc dacă n-ar fi fost să fiu bursier și nu regret. Pe scurt, nu regret. Cum te-ai simțit ca tânăr la 16 ani, fără mama, fără tata, să gestionezi cele mai mărunte lucruri casnice, să le faci singur? Nu te-ai simțit singur? Am norocul că pe partea de alimente avem o cantină, așa că mă pot duce să mănânc. Recunosc că am mai încercat să mai experimentez puțin cu gătitul. Mai mult cu gândul că o să merg la facultate și nu o să mai am pe cineva care să mă hrănească, dar partea de organizarea timpului, organizarea financiară, sunt chestii pe care într-adevăr a trebuit să le învăț. Și probabil cel mai greu a fost cum să le navighez prin aeroport. Deci este o provocare întotdeauna să pleci singur cu aeroportul, dar deja a devenit ca o rutină. Nu știu, adică cred că foarte multă lume când se gândește la plecatul cu avionul se gândește la o chestie de aia în care, mamă, o să-mi ia 4 ore, o să trebuiască să fiu foarte pregătit, o chestie epuizantă. La mine deja a devenit ca plecatul cu autobuzul, ceea ce e interesant și, nu știu, probabil persoane care pleacă la fel de des poate simt același lucru, dar... Nu te-ai simțit singur, te-am întrebat de 2 ori ca să extrag de la tine o chestie care, zic eu, ar trebui să te cunoști puțin, să pleci singur în afară. Acel cuvânt singur este un cuvânt așa trigger de foarte multe ori, mai ales când pleci. Este o temă de gândire, dar de foarte multe ori nu. Au fost momentele de călătorie, de tranziție, când pleci cu trenul singur, când pleci cu avionul. Da, atunci ești tu cu tine, poate cu o tabletă, cu un iPad, dar știi că în momentul în care ajungi la destinația finală, te așteaptă cineva, te așteaptă fie familia, fie prietenii și, nu știu, nu mă face să mă simt singur atât de des, dar este mai ales când vine vorba de rezolvatul problemelor, chestii gen facultate, teste, lucrurile alea în care știi cum e. Poate vrei să te duci să vorbești cu părintele, poate vrei să-ți facă mama un ceai și nu e acolo, așa că îți faci singur ceai, dar înveți să treci peste și să te maturizezi. Să le managezi cât de bine poți tu, pentru că la un moment dat oricum va trebui să o faci, așa că singura diferență față de mine și o altă persoană e că eu poate o fac mai devreme. Cam atât. Asta e cea mai mare diferență pe care o văd. Nu văd nimic altceva. Bun. Hai să vorbim puțin acum despre episodul cu leadership. Adică tu ai făcut parte, chiar ai fost președintele asociației pentru 2 minute să vorbim despre asta. Ce a însemnat pentru tine experiența asta de lider? Ai mai exersat-o undeva în altă parte? Leadership-ul a început ca foarte multe lucruri la Europe Direct. Unul dintre cele mai dragi evenimente pe care le-am avut fix înainte de pandemie a fost cel cu domnul fizician Cristian Presură și am vorbit despre 5G la vremea aceea. Și a fost primul exercițiu de leadership și fix în ziua aceea, deci fix în ziua în care am avut evenimentul, am avut recrutările la AVE și atunci am intrat ca membru. Deci a fost o zi așa foarte încărcată.
După ce am fost aspirant, ceea ce era o perioadă de probă, am decis să candidez drept vicepreședinte și am fost îndrăznesc să dau și pe președinte, cu toate că eram nou. Dar am ieșit vicepreședinte, am ajuns președinte și în continuare încerc să-i ajut pe colegii de la AVE cât de mult pot de la distanță. A fost o experiență care m-a format extraordinar de mult, să înveți să manageriești atât de mulți oameni, să faci atât de multe activități, să le coordonezi. Sunt lucruri pe care nu le-am mai experimentat înainte, dar cu siguranță le-am experimentat după prin Apollo și prin experiențele mele pe care le-am avut la liceu, fiind acum șef de an în cadrul liceului. Dar avem o formată... Stai puțin, ai zis acum în Anglia ești șef de an? Șef de an, da. Și ce înseamnă asta? Deci avem o poziție care se numește Head Reeve și avem 2 băieți și 2 fete care reprezintă școala la ziua porților deschise, ești cam un model pentru marea majoritate a elevilor din școală și recunosc că am rămas absolut surprins când am fost selectat, pentru că de obicei se zice că vine produsul final, adică persoana care a fost de la începutul școlii și până la final, pentru că aici ceea ce părinții văd când vin să fie că sunt potențial cumpărători fiind un liceu privat. Plătesc taxa și am fost selectat ca fiind Head Reeve, partea de șef de an, și merg și vând școala, ceea ce, nu știu, mă face să mă gândesc, ok, ceva a fost bine ca să mă selecteze. Rezultatele tale sunt bune la învățătură, nu știu, cu note calificative ce aveți? Sunt note de la calificative de la E la A și A steluță. Și recunosc că variază puțin mai mult decât variau în România, dar de foarte multe ori, că asta era partea dificilă pe partea de educație, este tranziția asta de la un sistem unde nu ai un calculator, unde nu ai o fișă de teorie la o fișă de teorie, calculator, și unde trebuie să ai niște date precise, spre exemplu la matematică. Și, bineînțeles, partea de limbă, pentru că eu studiez acum matematică, fizică, matematică avansată și economie. Și, spre exemplu, atât ca materii? Da, atât. Atât? Da. Dar dau 13 examene din ele, așa că, cam 3 examene pe fiecare, mate avansată. Și alte științe? Istorie, geografie? De unde și-au britanicii cultura generală? Ultimii 2 ani sunt ani în care te axezi pe materiile pe care vrea să le faci la facultate. Deci, înainte de asta deci clasa 9 și a 10 au vreo 9 materii. Și atunci fac mai multe științe, dar acum e momentul în care ei se axează pe ce vreau să fac la facultate. Așa că e interesant. E interesant, este dificil, nu o să spun. Da, toți colegii tăi de clasă au ales matematică și... Nu, fiecare, deci ai o cohortă, ai un an și fiecare alege ce materii vor. Am colegi care fac matematică, studii religioase și, nu știu, lucru manual. Deci 3 lucruri total diferite și te gândești cum funcționează împreună. Și reușești să găsești conexiuni între ele, dar asta a fost selecția mea. Poți să faci 3 sau 4 materii. 4 materii când vrei să te depășești puțin. De obicei să fac 3. Doamne, ce repede trece timpul cu tine. Unde mergi mai departe? Ce faci mai departe? Dai bacalaureatul? Există bacalaureat? Sunt cele 13 examene terminale pe partea de A-levels, adică fiecare materie dau 3 examene și 4 la matematică avansată. Și după ce dau A-levels, sper să merg la universitate. Asta e opțiunea. Acum evaluăm opțiunile în străinătate. Unde? În străinătate, deci adică? Asta din start. În momentul de față mă uit la Olanda, am mai aplicat și în Franța, dar... Hai să facem o paranteză pentru cei necunoscători. Marea Britanie nu mai este în spațiul comunitar european. Din păcate nu, și asta a fost un lucru foarte dificil pentru marea majoritate a persoanelor care vin și studiază acolo din Uniunea Europeană, adică alți bursieri ca mine, care nu mai pot accesa student loans, care nu mai au aceleași taxe ca britanicii și, din păcate, nu cred că mai este o opțiune atât de fiabilă pentru marea majoritate a europenilor, ceea ce este Regretă trist. sau nu europenii, britanicii că au ieșit? Depinde pe cine întrebi, ca întotdeauna, dar statistica spune că în momentul de față, da, regretă, pentru că sunt, parcă acum, din nou, surse fiind din memoria mea, în jur de 70%. Care regretă, 70%. 70% care regretă. Argumentul economic pentru Brexit în continuare rămâne, adică o libertate față de Curtea de Justiție,
tarife diferite pentru exporturi, dar când vine vorba de partea socială și oportunitățile pe care zic ei că le au din Brexit, nu cred că sunt explorate full. Dar, din nou, asta este o discuție mai mult politică. Dar cred că în momentul de față e mai multă lume care regretă, părerea mea. Ok, am închis paranteza și acum ne întoarcem. Mergi către? Sper să studiez informatică la facultate. Am aplicat în Olanda, în Franța și depinzând de cum vin rezultatele, poate mai aplicăm în Italia și dacă nu, Sunt cărcotaș acum și te întreb, de ce n-ai rămas în România? Că și în România este o școală foarte bună de informatică. România este excelentă pe informatică. Da? România este absolut excelentă pe informatică. N-am văzut persoane la fel de pregătite pe informatică în Regatul Unit cum am văzut în România. Asta le dau. Felicitări sistemului nostru de învățământ sau ce să zicem? Zic felicitări sistemului de învățământ și eu am avut noroc că persoanele pe care le știu pe informatică sunt de la Mircea cel Bătrân, care este școală de elită pe informatică, dar pur și simplu simt că în momentul de față trebuie să fiu altundeva. Trebuie să cunosc alte culturi, să văd alte lucruri până să mă întorc în România, pentru că te întorci în România. Presupunerea este că mă întorc la un moment dat. Vă spun eu, cam în jur de 35 de ani, așa am auzit și eu. 37 de ani. Da, pe acolo. Deja când ai o experiență internațională, când deja ți-ai făcut Dar mă gândeam, o familie. făceam puțină matematică și mă gândeam, păi în momentul în care o să mă întorc la 35 de ani, deja voi fi stat mai mult afară decât în țară. 17 ani în România, 18 în afară ar fi. Deci, nu știu, matematica e interesantă pe treaba aceea cu 35 de ani. Da, știi că s-au reîntors în Vâlcea foarte mulți tineri și de valoare. Cunosc și mă bucur. Mă bucur să văd lume care se întoarce și să avem discuții despre experiențe comune pe care le-am avut în străinătate și sper să fiu unul dintre ei la un moment dat, dar nu acum. Trebuie să explorăm puțin Trebuie să treci prin experiențe, ca noi toți de altfel. Ce ar mai trebui să spun? Hai să vorbim 2-3 minute. La nivel european, anul ăsta este anul european al competențelor. Ca o ultimă chestiune pe care o abordăm. Care crezi tu că sunt competențele sau noile competențe pe care un tânăr ar trebui să le aibă în vedere pentru viitorul apropiat? 5 ani, 10 ani? În afară de cele pe care le știm, că da, faci o facultate, ai deja o meserie în mână și că o să o practici. Cred că o pot rezuma la 2 cuvinte și cred că e cel mai important lucru în momentul de față, gândire critică. Trebuie să gândim critic, că avem toate chestiile astea, avem fake news, avem 5G, avem toate lucrurile astea în fața noastră și nu știm cum să le evaluăm. Ne e frică de inteligența artificială, nu ne e frică. Știm cu cine votăm, nu mergem la vot, toate chestiile astea necesită gândire critică. Și cred că în momentul în care putem să facem un judgment în față, să gândim, să spunem, ok, chestia asta e bună, chestia asta nu e bună și să nu ne lăsăm influențați persoanele din jur, cred că atunci avem cea mai importantă competență pe care o putem avea ca ființe umane. Păi da, mai sunt competențe digitale, competențe lingvistice, care sunt importante și care ne ajută în viața de zi cu zi. Dar degeaba le avem pe acelea dacă nu putem gândi pentru noi. Degeaba le avem dacă nu putem gândi pentru noi. Bună. Să fie asta fraza de final? Da. Mulțumesc, Matei. Îți mulțumesc din suflet. Dragi vâlceni, cum ați observat, nu am avut plan determinat de documentare, un plan de dezbatere, pentru că nu știam că vine Matei. Și el și pleacă foarte repede, așa că am spus, sigur, discuția noastră va fi interesantă, pentru că ați văzut și cred că v-am convins prin 3 argumente că invitații mei, chiar dacă sunt tineri, sunt de valoare. Îți mulțumesc, îți doresc mult succes și promite-mi așa, uite, de față cu toată lumea, că facem o întâlnire pe tema Întotdeauna vreau să mă întorc la bibliotecă și la Europe Direct, așa că ar fi plăcerea mea. Mulțumesc foarte mult. Dragi vâlceni, da, Europa e la Vâlcea prin Europe Direct Vâlcea.